Hei, bună tuturor! Sunt Cătălin Dascălu, creatorul serialului vostru preferat, Lara. Nu o să vă țin foarte mult pentru că știu că abia așteptați să vedeți ce se întâmplă în acest ultim episod din sezonul 3. Vreau doar să vă mulțumesc foarte mult pentru toată susținerea voastră și pentru toată energia pe care ne-ați transmis-o episod cu episod, sezon cu sezon. Suntem la sezonul 3, ultimul episod, și unii dintre voi practic au crescut cu acest serial pentru că sunt 3 ani de când facem serialul ăsta pentru voi. Vreau să vă mulțumesc foarte mult, nu uitați, vă pregătim lucruri extraordinare aici la Mixtone Music, nu uitați să vă abonați la canal și să fiți cu ochii pe noi. Vă mulțumim încă o dată și dacă vreți ca Lara să continue, scrieți în comentarii. Vizionare plăcută! Din episodul trecut. Știți ceva de Lara? Nu prea multe. Știm unde este medalionul ei. Și știm că, de obicei, unde e medalionul, e și Lara. O să mergem în laborator și o să jucăm un joc. Un joc prin care o să-ți iau toate puterile. Nu le meriți. Da, așa e. Sunt un vierme. Dar știi care e avantajul viermelui? E mic, pare inofensiv și te sapă. Îți intră pe sub piele și te distruge. Nu înțeleg. Era aici. Ajută-mă. O să te ajut, surioară, dar te va costa scump. Hai, ridică-te, adună-te, găsește-ți puterea. Chiar credeai că las lucrurile așa, la voia destinului? Ai curaj. Ai fi fost un agent perfect dacă nu aveam alte planuri cu tine. Gata cu joaca. Te așteaptă laboratorul. Cheamă agenții să o ducă în laborator. Prefer să o duc eu. Nu am încredere în nimeni. Nu vrem să se întâmple ceva rău tocmai acum, nu? Bine. Ia și asta. O să avem nevoie de el. Din câte știu eu, aici este o fabrică de echipamente electronice de top. Acoperirea perfectă pentru agenție. Trebuie să înconjurăm, să găsim o intrare. Înconjurați voi, ne vedem înăuntru. Vrem și noi ce vitamine ia el. Nu, nu cred că vreți. Hai să găsim o intrare. Lara, aș fi vrut să fie o altă cale, dar nu e. Într-un fel, și eu sunt prizonieră ca și tine. Însă uneori, ca să ajungi la lumină,
Trebuie să ai curajul să mergi prin întuneric. Miriam, am încercat și eu să fac curățenie cu puterea minții, însă nu merge. Scuze, mă tot gândesc la Fausta. După ce ai făcut, și ea se gândește la tine, sigur. Am auzit că vine o directoare nouă, chiar din seara asta. Atunci ar trebui să ne grăbim, să terminăm, nu? Bună, eu sunt Ella. Bună ziua, eu sunt inspector. Inspector șef Nathan, știu, am auzit numai lucruri bune despre dumneavoastră. Mulțumesc, dumneavoastră sunteți? Noua directoare a orfelinatului. Da, știu, am emoții, nu mă așteptam să primesc postul acesta de la Direcția pentru Protecția Copilului și Adopție. Nu mă așteptam la așa o apariție. Sunteți foarte diferită de... Fosta directoare? Da, știu, am auzit numai lucruri groaznice despre ea. Săraci micuți, eu abia aștept să-i cunosc. Dar te rog, spune-mi Ella, că cred că suntem de aceeași vârstă, nu? Ne putem tutui. Sigur, Ella. Cred că micuții vor fi foarte fericiți să te cunoască. Mă bucur că vor fi pe mâini bune. Eu mă voi retrage. Am vrut doar să te cunosc. A fost o plăcere. Plăcerea e de partea mea, Nathan. Sau, dacă doriți, domnule inspector, puteți să treceți pe aici oricând. Te rog, Ella, ia cartea mea de vizită. Mă poți contacta la orice oră, pentru orice, orice problemă. Mi-a părut bine, pe curând. Pe curând, domnule inspector. Nu vă faceți griji. Copiii sunt pe mâini bune. Din nou. Găsiți-o și aduceți-o la mine. O vreau vie. Intră. Bună seara, doamnă. M-ați chemat? Bună. Miriam, nu? S-a întâmplat ceva? Ești ok? Nu mă simt foarte bine aici, în locul ăsta. Îți trezește amintiri? Am înțeles că datorită ție ați scăpat de fosta directoare. Am auzit că era o femeie oribilă.
Sigur a meritat ce i s-a întâmplat, nu? Ia spune, ce ai simțit când și-a dat ultima suflare? Ai simțit satisfacție? Hai, mie poți să-mi spui. Te-ai bucurat când ai văzut-o la pământ pe cea care te-a crescut? Cea care ți-a descoperit calitățile, care ți-a oferit un loc lângă ea? Îmi cer scuze, doamnă. Îmi pare bine că v-am cunoscut. N-am zis că poți pleca. Ira, nu ne-ai spus niciodată, de unde e moneda aia? Am mai văzut-o la... Marfelia. A fost aici. În dormitorul nostru? S-a zis cu somnul meu liniștit. Da, mi-a zis mai multe chestii, cum că sunt specială și că ar vrea să fie familia mea. Ești specială. De-aia ești prietena mea cea mai bună. Iar familia ta este chiar aici. Te poți baza pe noi oricând. Mersi, Agnes. Însă s-a referit la altceva și plus am văzut-o în oglindă. Era diferită, era un monstru. Eu te cred. Fausta și Morfelia au fost împreună de mici. Practic, sunt ca niște surori. Ne putem aștepta la orice. Unde e Miriam? Stă de ceva timp în biroul noii directoare. Te gândești la ce mă gândesc eu, că nu e bine să facem? Nu putem da buzna așa în birou. Nu dăm buzna. Batem la ușă civilizat. Se pare că trebuie să fac totul cu mâna mea. Medalionul va înmagazina toată energia ta. Vom seta aparatul la putere maximă. Nu mă interesează dacă supraviețuiești sau nu. Viața ta nu e importantă. Doar ce ai de oferit. Bună ziua! Bună, intrați! Eu sunt Ela, noua directoare a orfelinatului. Urma să facem cunoștință mâine dimineață. Să știți că acum sunt foarte obosită, dar mă bucur să vă văd. Ne cerem scuze. O căutăm pe prietena noastră, Miriam. Îmi pare rău, nu știu, nu a ajuns încă. Probabil o să o cunosc mâine și pe ea. Ne scuzați. O seară bună. Mi
e bună. Cea mai bună. Biroul lui Max trebuie să fie pe aici undeva. Credeam că nu mai ajungeți la noi. Nu, acesta nu este biroul lui Max și nu are un safe cu bani în el și da, suntem aici pentru experimente. Am cer scuze pentru șera mea. E puțin mai nepoliticoasă. Îți intră în minte fără să-și ceară voie. Și talentul tău care e? Împușcă-l pe prietenul tău. Am glumit, oprește-te! Ok, tu nu mă mai atingi și tu nu mai intri în mintea noastră. Hai să mergem. Vă luăm de aici. Pentru ce? Ca să ne folosiți să faceți mulți bani cu noi? Ups, scuze, oricum mergem, o să fie mult mai fun decât aici. Ai supraviețuit. Îți bate slab inima, însă nu pentru mult timp. E mai bine așa, Lara. Oricum ai fost doar o greșeală de proiectare. Acum să trecem la etapa a doua și cea mai importantă. Și acum, momentul adevărului. Nu avem timp să o ducem la spital și oricum nu ar ști ce să-i facă. Hugo, salvează-o! Nu pot! Dacă poate cineva să o salveze, tu ești acela. Hai! Ar trebui să fie alegerea ei, nu a mea. Nu pot să-i fac una ca asta. E corect să moară? Hugo, ascultă-mă, adună-te! Lara ar alege viața. Hai, Hugo, fă-o! Acum! Hai, Hugo, hai! Fo! Nu am dreptul să-i fac una ca asta! Hugo, nu ți-am spus până acum. Există un leac. O să-l găsim împreună, îți promit. Putem să o facem din nou om. Poate că și tu vei fi din nou om. Veți putea fi împreună. Totul va fi bine. Hai, Hugo! Vă las singur. Fă ceea ce trebuie să faci. Femeia se gândește că va găsi o mașină pe aici. Se descurcă și gândește că fratele tău are nevoie de îngrijire medicală.
plăcere. Cheile, nu găsesc cheile. Au găsit o mașină, dar nu au cheile. Acum putem merge. Dar eu cu mine, în fața tuturor.